regele la mine acasă. Este radoană meu, mai zi pentru Radu, da? Spatele cu viață. Cine-mi dă mie poftă de viață, este Radul meu, e senseiul meu, e juniorul meu, trimis de la Dumnezeu. Dar mai bine cineva bucurie în casa mea și la toată lumea spun, mai bine unul era. Dar mai bine cineva bucurie în casa mea și la toată lumea spun, să știți că vine Raul. Iar House.